Salutare prieteni, cariera cu steaua, episodul 20 și ceva. Îl vedem acolo pe Dairo Moreno, pe locul 6 în topul golgetărilor în Liga 1. Are 5 goluri, iar primii 6 jucători au la fel 5 goluri. E o nebunie acolo. Dairo Moreno însă poate fi pe trecut și pe primul loc, să zic așa. Are 5 goluri cât primul. Deci stă foarte bine Dairo Moreno. Noi suntem pe locul 2. Fece Botoșan este pe primul loc. Noi avem aici acum cu voluntariul pe care o să-l simulăm, pentru că după o să avem un meci cu PSG. Mergem pe Parc de France, unde trebuie să obținem un rezultat bun pentru a spera la o calificare mai departe. Voluntariul deschide scorul. Asta nu e bine deloc. Kipciu egalează. Hagi... Ce s-a întâmplat acolo? Făcut 2-1. S-a accidentat și Moreno. Nu e bine deloc. Nu e bine deloc ce s-a întâmplat. Haideți să vedem. În Champions League avem 6 puncte. Cât Sevilla? PSG-ul doar 3. Dacă am face doar cel puțin un egal, să zic așa, cu PSG-ul, ar fi foarte, foarte bine pentru echipa noastră. Haideți ceva antrenamente la băieți în aceste ultime două zile înaintea meciului. Marin crește și el la 70. N-am mai filmat de mult timp un episod. Era cazul. Haide că vine meciul cu PSG. Haideți să facem un pic echipă. Aoleo, Moreno și Alibek accidentați, vedem. Cel puțin Nedelcu și el, Doamne Dumnezeule. Ce s-a întâmplat acolo? E nebunie curată. Ok, Maștur trebuie să iasă și el pentru că este obosit. Intră Stanciu. Aici pe dreapta Săpunaru, Varela cu Hernandez, iar pe stânga Jorge Botejel în poartă, Silviu Lung Junior, desigur. Bărăm pe Marica, într-o formă bună Marica. Mi-a plăcut Hagi, nu. Haideți să-l punem pe Inache aici, zic eu, mult mai bun. Și îi dăm drumul la treabă, jucăm împotriva lui PSG. PSG Steaua, Steaua lider în această grupă. O grupă destul de dificilă pentru Steaua, reprezentanta României, dar ne descurcăm foarte, foarte bine. Avem două victorii și o înfrângere. Vedem echipa PSG-ului. Un atac care îți dă fiori. Ibrahimovic, Laveți, Di Maria, Lucas. O echipă foarte, foarte tare, care ne-a învins la București datorită lui Varela, care a avut o greșeală imensă și și-a trimis mingea în poartă, parcă ceva de genul a fost. Acum va fi mult mai greu pentru că suntem în Franța, pe Parc de France, unde PSG-ul nu prea pierde. Dacă ați urmărit campionatul francez, știți că PSG-ul este foarte, foarte puternic acasă. Marin ce recuperare. Alibek mai departe pentru Marica. Marica, șutul acestuia, minge respinsă de Sirigu sau cine este portar, Trap. Habar n-am. O primă ocazie pentru Steaua, uimitor. Steaua joacă foarte curajos. Din nou Marica, al doilea șut al lui Marica, Trap. Steaua începe foarte în forță. Cu o victorie suntem siguri de calificare. Di Maria deschide scorul, din păcate. Plasa celor de la PSG s-a văzut la această fază. Priviți ce fază. Ce fază, cum i-au jucat pe steliști.
Iar Di Maria ia fața corului. Habar n-am cine e, cred că Enache, da, el este. Nici o șansă nici pentru Silviu Lung Junior. Și e foarte rău dacă pierdem astăzi, dar nu ne putem reproșa foarte mult. PSG-ul are nevoie de victorie ca de aer în acest match. Noi am avut două ocazii foarte mari prin Marica, Stanciu acum. Treilea șut. Trap este foarte, foarte bine poziționat. PSG-ul pleacă pe un contraatac foarte rapid. Di Maria, autorul golului pentru Laveții. Hernandez, recuperare fantastică, pasă pentru Marica. La un nou șut, Marica. De ce Marica? De ce ne bagi în poartă? Am jucat foarte curajos până acum, s-a văzut, am avut vreo 3-4 șuturi, PSG-ul doar un șut și au și reușit să dea gol. Asta înseamnă să fie echipă mare, mare, ca încă o recuperare, șutul lui Alibek, nici el nu-l poate învinge pe Trap. Trap ăsta e nebun astăzi. Este Stanciu acum, coordonatorul Stelei de Carul, fostul de fapt, este Chipciu, ce șut are Chipciu, dar Trap ăla deja e nebun, e nebun portarul lui PSG, ce intervenție poate să aibă, m-a adus în disperare până acum. Paradă uimitoare a lui Silviu Lung. Iese Di Maria, scăpăm de băiatul ăsta. A ieșit Di Maria și l-a băgat pe Stamboli. Ba n-am cine e ăla. Lucas pentru Ibrahimović. E 2-0 la Veții. 2-0 la Veții. PSG-ul n-are probleme cu noi astăzi, dar am avut atâtea ocazii, mă, și n-au intrat, din păcate. Ce se faci la șutul ăsta? A șutat la Veții super bine. Este minutul 80. Am avut acele ocazii în prima repriză, în a doua n-am mai putut să avem nimica pentru că au venit peste noi cei de la PSG. Marin trece bine aici, Marin. Marin pas în care este Alibe care împinge mingea, dar Trap a fost de neînvins, Dumnezeule. Se termină din păcate 2-0 pentru PSG, la câte ocazii am avut și noi, putea fi un 2-2 sau cel puțin 2-1, hai. Ei n-au avut ocazii câte am avut noi, să fim serioși, ăsta a fost omul lor, Trap. A fost senzațional portarul ăsta. Am avut la ocazii, frate, uite, 6 șuturi dintre care 5 pe poartă, foarte bune. Aceste statistici. Ne așteaptă acest meci cu Botoșani, care este liderul campionatului. Ia să vedem unde jucăm. Jucăm acasă. Botoșanul va veni la noi și le vom da o lecție de fotbal. Stanciu, Chipciu, Râpă, Lung, Lucian Tănase și Martinez, jucători dați la naționale. Foarte, foarte bine. Avem ceva jucători. Nu foarte mulți, dar e bine. E destul de bine. Haide să vedem ce putem reuși noi împotriva acestei echipe. Facem o echipă pentru acest meci. Facem, cum să nu facem. Avem jucători gârlă. Cam asta este echipa. Hai să trecem la meciul cu Botoșani. Liga 1 Orange. Primele două echipe, FC Botoșani și Steaua, se întâlnesc în această etapă, o etapă foarte importantă care poate desemna liderul clasamentului. Rămâne Botoșanul sau trece Steaua peste? Întrebarea care este pe buzele tuturor. Noi sperăm desigur să fim noi cei care trecem pe prima poziție.
O să vedem ce reușește însă Botoșaniul astăzi cu noi. Botoșaniul, o echipă surprinzătoare acolo, Cojocaru. Vedem că au prima ocazie. Destul de inedit. Plouă torențial. Stanciule, nu prea se mai regăsește Stanciu în ultima vreme. Nu l-a mai văzut să facă ceva senzațional. Mușat. Pentru Dan Roman, un nou șut al celor de la Botoșani. Frumoasă fază, este pasă pentru Tănase, șutul lui Tănase, n-ai mă cum să dai atât de prost. A stat pe lor portarul și n-a avut nicio problemă. Un șut slab al decarului nostru. Stanciu, haide o fază rapidă, o fază rapidă vreau. Da, cam așa, este șut acum. Fai, nu reușim să-mi scriem în ultima vreme. Și asta poate fi o problemă. Ivan, au portar bun ăștia de la Botoșan, se pare. Stanciu. Micușor Stanciu. Ia tot jucătorii la viteză. Stanciu. No dribbling Stanciu. Stanciu. Cât de frumos. Cât de frumos a făcut această fază. Minutul 45. Mai iese și Botoșanul la atac. Centrale la bara a doua. Dan Roman, fost jucător la Mediaș. Era un jucător redutabil la duelurile aeriene. Zubir are o pasă bună pentru Tănase. Plasează bară. Nu pot să cred că n-a intrat nici mingea asta. Bă, dacă ghinion avem în ultima vreme, nici cu PSG-ul n-au intrat acele mingi. Bate Chipciu destul de interesant pentru Vătăjelu din nou. Vătăjelu foarte activ la aceste lovituri cu capul, la aceste cornere. Destul de surprinzător. Chipciu pentru Tudorie. Tudorie nu este deloc un atacant rău. Haideți să-l vedem, Zubir trebuie să se întoarcă acolo, n-are cu cine pasa. Fază rapidă, Stanciul culcă acolo pe un jucător. Mamă, o nouă ratare. Spuneți voi ce pot să fac. Dacă portarii ăștia sunt împotriva noastră, ar trebui să intre cu mingea în poartă, cum face Barcelona. Pasă pentru Enache acum. Enache centrează pentru Varela. Scoate de pe linia porții acolo. Mai zic ceva. Din păcate și în acest meci, și în meciul cu PSG, ne-a lipsit golgheterul nostru, Dairo Moreno. Și asta poate să fie o problemă. Deci, din care noi nu am reușit să înscriem. Este fluier final, 0-0. Din păcate se demonstrează încă o dată că nu putem face mare lucru fără atacantul nostru, Dairo Moreno. Să revine cât mai repede după acea accidentare. Pentru că e destul de greu fără el. Chiar dacă avem mulți atacanți acolo. Ouleu, trecem pe locul 4. La un punct de aceste poli și Botoșani. În continuare rămânem sus. N-avem ce face, urmează un meci cu CFR Cluj. Iar apoi cu Sevilla, dacă mă înșel. Da, meci cu Sevilla. Noi ne vedem data viitoare. Numai bine!